experiență. Oameni buni, să ne dea Dumnezeu sănătate. Suntem din nou împreună pentru că din nou se întâmplă acum. Într-o Românie răvășită, făcută varză de ceea ce se numește, în opinia mea, lovitură de stat, în opinia altora, referendum pentru demiterea președintelui ales Traian Băsescu. Într-o Românie înfometată, sărăcită și adusă la marginea prăpastiei, nu se gândește aproape nimeni, o să vedeți că sunt unii care chiar se gândesc și fac ceva, nu se gândește aproape nimeni la zecile de mii de tineri absolvenți de studii medii, de liceu, da? Care anual fac un pas mic în opinia noastră, dar dramatic în viața lor, de pe băncile liceului direct în șomaj. Adică nu au niciun fel de loc de muncă. Dacă aveți în familie tineri, dacă aveți vecini, dacă aveți cunoscuți care au terminat anul acesta, acușica, liceul și au rămas fără slujbă pentru că n-au unde să găsească, care au terminat liceul anul trecut sau acum 2 ani sau, mă rog, tineri care nu și-au găsit încă un rost în viață pentru că viața în România a devenit extrem de complicată, sunați-i, spuneți-i, uitați-vă la OTV, în următoarea oră merită. OTV-ul le dă o șansă în plus. Da, cum vă spuneam, o ediție specială, o oră dedicată tinerilor din România care încă nu și-au găsit un loc de muncă. Mulți, foarte mulți se năpustesc către facultăți, neștiind sau nespunându-le nimeni, nu știu din ce interes, că și cu diplomă de absolvent de facultate se merge direct în șomaj în cea mai mare parte în România. Invitatul special al meu de astăzi se numește Viorel Costea. Bună ziua, domnule Costea. Bună ziua. Pretențios spus, este manager de proiect. În realitate este un om care împreună cu alți oameni specialiști în domeniul televiziunii și cinematografiei au pus bazele unei școli care, după liceu, asigură pregătirea cadrelor necesare în televiziunile din România, în posturile de radio din România, în studiourile cinematografice care produc filme documentare din România și așa mai departe. Repet, o emisiune astăzi dedicată, sau mă rog, care se vrea a fi un sprijin pentru tinerii din România. Viorel e un prieten de-al meu mai vechi și am zis că împreună putem pune umărul să dăm o șansă unor copii din România. Ce te-a determinat, Viorel, să te apuci? Eu știu, dar întrebarea e ca să poți să spun oamenilor. De ce nu te-ai apucat să faci comerț, să cumperi blugi de la turci, să-i vinzi la români, câștigai mult mai mult? Da, uite, e o idee, dar nu o să mă apuc de ea. De ce? De ce o școală de artă teatrală, de sunet, de imagine, de asistenți de imagine, de regizori și așa mai departe? De ce? Păi, pe scurt, făceam un film și aveam nevoie de echipă. Și când am încercat să caut oameni să formez o echipă, am constatat că nu se găsesc. Cei care există și sunt foarte buni sunt tot timpul foarte ocupați. Alții nu mai există. Și atunci, după ce am sondat foarte bine tot sistemul, am constatat că nici nu îi pregătește cineva. Și stând de vorbă cu oameni din domeniu, am hotărât împreună să încercăm să facem noi o școală. Știu că e o întreprindere de drum lung, e mâncătoare de nervi, e muncă multă, dar uite că am făcut-o. Foarte tare. Mâine încep înscrierile, din câte știu. Mâine începem înscrierile și sperăm să eforturile de a face școala asta să aibă și un rezultat. Eu mi-am gândit că prietenia noastră se poate concretiza și într-un parteneriat, eu fiind oarece director pe aici, pe la OTV, tu fiind oarece manager
într-un proiect de televiziune și cinematografie. Acum, se nasc câteva întrebări, mai ales că cei de acasă sunt convins că asta ar fi, în primul rând, pentru ei temă de interes. Cât durează și ce se întâmplă la finalizare? Ce primesc ei, de fapt? Hai să fim foarte Mulți cinstiți. primesc hârtii în România. Da. Ăștia ai tăi care vor termina, după cât timp vor termina, ce secții, ce profil vor avea, adică ce profil are școala, ce specializări, și ce vor primi ei, nu neapărat ca hârtie vor primi o diplomă. Exact. Deci hai să fim foarte cinstiți, Corect. cum am fost și până acum. Sigur, vor primi o diplomă, cum primesc și de la facultăți și de la alte școli, sigur, vor primi o diplomă, dar în afară de diploma asta, noi ne-am străduit ca la școala asta să avem un profesori foarte buni. Define și ce înseamnă profesori foarte buni, Viorel. Păi avem pe cele 6 specializări pe care o să le aibă această școală și care cu ocazia asta o să le și enumăr. Te rog. Sunt asistenți de regie, asistenți de producție, editor de imagine, film și televiziune, operator de sunet, cameramani, fotoreporteri și tehnicieni de iluminare, filmare, celebri light designeri. Sunt sau celebri, cum le spunem noi după vreo 30 de ani de televiziune, luminiștii. Luminiștii, gaferi, așa. Sunt specializări pe care nu le mai pregătește nicio școală în România și cu toată aparenta lipsă de modestie, după ce am aflat în ultima lună, nu le pregătește nimeni cam încât... școală? Nu. Care să pregătească aceste specializări, în România este singura. Mă, vorbim de atâtea săptămâni și eu n-am știut. Este prima? Singura, da, și nu numai în România. De fapt, alții pe la Realitatea și pe la Antene și pe la alea, ea pregătesc reporteri, redactori, prezentatori. Nimeni nu s-a gândit că pentru a produce această emisiune de televiziune e nevoie de niște oameni pe care telespectatorii care se uită acum nu-i văd și care stau în fața noastră. Te rog. Ce spune Viorel e așa: noi suntem vedetele, artiștii francezi, Viorel și cu mine, dar peste mări și țări este albă ca zăpada. Uitați-o, albă ca zăpada, se numește Vera. O vedeți? Vera este cameraman, este omul care filmează invitatul meu. Se numește Camera 2 și are plan mediu cu invitatul. Și Viorel vorbește despre pregătirea unor astfel de indivizi, fete și băieți care stau în spatele imaginii. Bine, acum că sunt eu drăguță, a venit și ea vedetă, este în fața imaginii, dar pe ea o filma un coleg de-al ei. Despre astfel de oameni pe care toate televiziunile îi avem undeva în spate. În spatele reflectoarelor sunt luminiștii de la OTV, în regie sunt colegii mei regizori, în spatele lor sunt editorii de montaj, iar aici cu noi, chiar cu noi în platou, sunt cameramanii și sunetiștii. Da, Viorel. Așa, ca să vadă lumea despre ce-i vorba. Foarte bine. Ei, școala noastră durează 2 ani. E în București. Și este asta în București. Eu că știu. Este în București. E la un celebru liceu undeva chiar în miezul orașului. Este în Buricul Târgului, cum se spune, în miezul orașului, la Colegiul Matei Basarab. Colegiul Matei Basarab, un colegiu de renume din București. Un colegiu foarte vechi. Lângă Udriște, nu? Dacă ăla de lângă Udriște. Așa. În spatele Unirii, deci cam așa ar veni. Ei, școala, cum am spus, durează 2 ani, iar profesorii am reușit, și suntem foarte mândri de asta, am reușit să aducem vârfurile acestor 6 specializări din România să vină să predea la această școală. Și o să dau niște exemple. La sunet vine domnul profesor Horea Murgu. Marele Horea Murgu, corect. Exact. La asistenții de regie vine celebrul regizor Șerban Marinescu. Nu pot să cred. Da. Este titularul de disciplină. Știi că Șerban odată, e foarte supărat pe mine, să-l întreb. Șerban odată m-a invitat să joc într-un film de-al lui, acum mulți ani, până 94-95, rolul lui Tudor Barbu. Vorbesc foarte serios. Bă, m-a sunat, am nevoie de cel mai bun... La vremea eram cel mai bun reporter, acum am îmbătrânit și nu mai sunt reporter de mult, deși cea mai frumoasă meserie e clar aia de reporter. Și mă sună Șerban, ce bă, vreau, pe finalul filmului am o scenă cu un reportaj de televiziune și vreau să-l interpretezi tu în rolul tău. Și eu, ca tâmpitul, l-am refuzat. Bă, nu știu ce l-am refuzat. Și nu-ți pare rău? Ba, rău. Rămâneam, uite, Diaconescu, șeful meu, prietenul meu, Dan Diaconescu, a fost și el invitat o dată într-un film, în Filantropica. Știi? Și el chiar s-a dus și a jucat rolul lui Dan Diaconescu în film. Fac o precizare ca să nu avem vorbe la proces. Numerele de telefon sunt afișate pe ecran. Și ăsta mobil, aveți un mobil pe roșu și telefoanele clasice ale emisiunii, toate informațiile suplimentare, dacă doriți, toate sfaturile, că ne putem chiar consulta, sunați-ne sau dați-ne SMS la 1333 și vă consiliem. Repet, este o șansă pe care împreună, într-un parteneriat bazat pe prietenie între mine și Viorel, o oferim unor tineri din România de a-și găsi un rost într-un domeniu pe care mulți îl visează, pentru că știți că avem vise, mai ales fetele de-astea cu televiziunea, cu, bă, nu reporteri, nu redactori.
Oamenii care fac televiziune de adevărat. Cameramani, editor montaj, regie, sunet, lumini. Singura școală din România. Știam că e o școală, vorbesc cu Viorel despre ea de când punea bazele, nu știam că e singura, e vina mea, n-am știut că e singura. Așa, revenind la profesori. Nu pot să închei subiectul profesori fără să o amintesc pe doamna Laura Georgescu Baron, șefa Catedrei Multimedia de la UNATC, pe conferențiarul Mircea Florian. Generația noastră îl știe de pe scena Cenaclului Flacăra. Și, scuze-mă, nu în ultimul rând, deloc în ultimul rând, domnul profesor universitar, doctor arhitect Dodu Bălășoiu, care asigură clasa de asistenți de producție și este și directorul educațional al școlii. Spune-mi un lucru, ce vor face, că sunt convins că ne vor suna sau vor trimite mesaje la OTV foarte mulți copii din provincie. Acum pune-te în locul familiilor lor. Bă, uite, a văzut la Fimea sau Fimiu a văzut la OTV că se face singura școală de televiziune, de parte tehnică de televiziune la București. E o premieră în învățământul românesc. Bă, ce fac copiii ăia? Bun, aici avem o problemă pentru că suntem la început. Pentru că suntem la început, nu avem cămine. Corect, dar v-ați gândit și la ei? Ne-am gândit și la ei, am discutat deja cu primăria municipiului București ca începând de anul școlar următor să încerce să ne dea o mână de ajutor în această problemă. Deci există și perspectiva asta. Există perspectiva asta, da. Pentru moment, doar să găsească și har Domnului să găsesc închirieri de locuințe, câte 2, câte 3, prețurile din București acum pot fi cât de cât suportabile. Mai spunem un lucru. Câte locuri aveți? Încep înscrierile mâine. Mâine dimineață la ora 10. Asta am aflat că aveți 6. De fapt eu știam, mă prefac că am aflat acum, asta știam. Nu știam, repet, nu știam cu sinceritate, nu mi-ai spus niciodată în atâta amar de vreme de când vorbim de școala asta, că e prima din București și prima din România. Dar câte locuri aveți la înscriere la cele 6 discipline de televiziune și cinematografie? Avem 20 de locuri pe specializare. Cum mă, doar 20 de locuri? Atât avem și sperăm să-ți explic de ce. Adică 120 de locuri 120 în total? De locuri în total. De ce vrem să facem lucrul ăsta? De ce vrem să facem lucrul ăsta? Pentru că vrem să... Acești 120 de oameni care vor veni la această școală vrem să facă școală, să facă meserie. Adică să ne-am străduit să avem profesori foarte buni, atunci vrem ca acești profesori să se și poată ocupa de studenți, de elevilor. Și atunci o clasă va avea 20 de locuri pentru că avem și parteneri foarte importanți și cursurile practice se vor ține în studiourile partenerilor și printre parteneri trebuie să vă spun. Eu mă bucur că sunt pe listă. OTV și Prima TV, două mari televiziuni din țară. OTV și Prima TV sunt partenerii școlii. Sunt director aici, am fost director și la Prima TV. Ați ales, știu asta, știam de mult că ați ales OTV-ul și Prima TV. Sunt două televiziuni absolut serioase și la capitolul ăsta dedicate ajutorului pentru tineri. Dar nu știu pe partea altă, cu radio și cinematografie. Deci sunt studiouri de radio care vor fi parteneri, sunt studiouri de producție media, sunt studiouri, case de film care sunt partenerii noștri, pentru că studenții noștri vor face practică direct în studiouri. Lăsând la o parte mini-studioul care îl vom amenaja noi la școală. Avem și imagini, oameni le văd. Tu vorbești de oameni, văd imagini cu pregătiri și material didactic, să spunem, pupitre de sunet, camere, trepied, lumini, mă rog. Deci în dreapta imaginii aveți așa orientativ cam care este nivelul de pregătire. Iată camere cu prompter, celebrele promptere pe care le folosesc crainicii la citit. Bun. Da, Viorel, iartă-mă, te-am Deci, am gândit clase de 20 de oameni în special pentru partea practică. Pentru că la partea practică se va merge în grupe de jumătate de clasă. Tocmai pentru ca fiecare elev să pună mâna pe cameră, pe mixere, pe prompter, pe panouri de control, pe toate, să poată să pună mâna, să învețe practic ce se întâmplă, că din povești, să mă ierte Dumnezeu. Și acum vin la întrebarea ta, ce le oferim noi? Ce le dăm la capăt? Corect. Păi le dăm așa, le dăm diploma, da? Dar diploma dă foarte multă lume. Diploma. Prin tot ceea ce ți-am spus, prin profesori, prin posibilitățile de practică, noi ținem foarte tare să le dăm o meserie, să le dăm o știința de a face foarte bine un lucru.
un job. Vorbeam noi înainte de a intra în emisie. Noi nu vrem să dăm pescarului coșul plin cu pește. Corect. Vrem să-l învățăm să pescuiască și după ce a învățat, se duce pe apă și pescuiește, mănâncă, nu mai are probleme, nu moare de foame. Asta vrem să facem cu absolvenții noștri. Să-i învățăm să prindă pește. După care, evident, nu mai suntem în comunism în care, ținem toți minte, se dădea o repartiție cu care vrei... Bun, nu așa. Mai sunt câteva școli de-astea, nu ca a voastră că pregătesc de altfel reporter, redactori, nici ei nu dau niciun fel de... Numai că le creează oportunitatea uriașă de a ști carte și de a fi selectați de cei care au nevoie de mână calificată de muncă. Această oportunitate vrem să le vom oferi și noi elevilor noștri, studenților noștri, pentru că în timpul celor 2 ani de școală, studentul respectiv se duce de foarte multe ori în studiouri de televiziune, în studiouri de radio, în platouri de filmare, cunoaște oamenii de acolo, face practică cu ei. Să mă ierte Dumnezeu, dar dacă eu învăț o meserie și mă duc și lucrez lângă un om, mi-arată, dacă omul ăla mă vede că sunt bun astăzi, mâine, peste un an, peste 2 ani la capăt, eu am o șansă foarte mare când mă duc să-i cer un job să zic, te-am văzut în practică, ești foarte bun. Mă gândeam, n-am discutat niciodată până acum că n-am avut timp, acum m-am gândit, pentru că efectiv eu nu știam câte locuri sunt, când mi-ai arătat și locația și n-am discutat. Mă, nu-ți puține 120 de locuri? Adică 6... Și te întreb altceva. Nu, am greșit. Șterge întrebarea asta. Alta. Dom'le, dacă la clasa de sunet, da? Sau la clasa editori, imagine, TV și film, da? Dai 20 de locuri, aveți 20 de locuri și vin 48 de candidați. În ce va consta selecția? Cum veți face? Deci, avem o selecție printr-un examen de admitere care constă în 2 lucruri. Nu, dar au prioritate asta, știu că au prioritate înscrișii. Adică în ordinea înscrierii sau cum? Au prioritate înscrișii, dar dacă avem de selectat dintre ei, admiterea se face în baza unui interviu. Da. Și în timpul interviului candidatul ne va arăta și un portofoliu. Ce înseamnă asta? Un filmuleț de 30 de secunde, o înregistrare de 20 de secunde, făcută chiar și cu telefonul. Vino și arată-mi cum te uiți tu la lume printr-un obiectiv. Vino și arată-mi cum lipești tu 2 secvențe sonore, cum le auzi. De ce nu ați preferat să închideți lista de înscriere când s-a completat numărul de locuri? Adică, dom'le, la clasa de, repet, de asistenți regie, 20 de locuri, s-au înscris în prima zi 20 de ei și gata, am terminat înscrierile, că voi le aveți pe 2 săptămâni sau nu știu cât aveți înscrieri. 3 săptămăni, din 1 în 25, de mâine până în 25. De 1 august până în 25 august, înscrierile. Bun. Și dacă în primele 2 zile s-au terminat de înscris, voi opriți înscrierile? Sau preferați să... Preferăm să facem selecție. Mi se pare corect. Preferăm să facem selecție. Adică deja nu e business, e calitate. Pentru că... Ok, nu o să fiu ipocrit și o să spun nu ne interesează banii. Toată lumea trebuie să trăiască, nu? Toată lumea mănâncă, toată lumea trebuie să trăiască. Dar temerea mea e nu că rămâneți cu locurile goale. Temerea mea este că trebuie să selectați. Hai să-ți spun un lucru. Împreună cu colegii mei profesori la școală ne dorim foarte tare ca într-un interval de 3 până la 5 ani această prescurtare SPATC să devină un brand. Corect. Pentru asta ne trebuie calitate, da? De voi depinde. Asta încercăm. Repet celor de acasă, familiile care au tineri absolvenți sau care au copii, adolescenți care au absolvit în anii precedenți studiile medii, facem un parteneriat. M-a rugat Viorel acum, nici nu mai știu, 3 luni, 4 luni, nu mai știu, martie. Bă, te rog frumos, ajută-mă. Eu te ajut, zic, nu niciun fel de problemă. Eu cu ce pot la OTV, o să vină copiii să facă practică, avem camere, avem pupitre, suntem o televiziune. Dar m-am gândit că nu e suficient. E normal ca cei de acasă să știe. Așa cum știu, toată România știe de școlile media ale altor trusturi de presă, de ce n-ar ști și de un parteneriat pe care Prima TV și OTV îl deschide începând de mâine, odată cu înscrierile, cu această singură, atenție, singură școală tehnică postliceală de artă teatrală și cinematografie din România. Nu există așa ceva. Nu pregătește nimeni în România decât vedete. Mă mâncați aici, m-am cam săturat de vedete. Da, mă rog, sunt bune și alea. A vedetele sunt 10 pe televiziune, 15 pe televiziune. În spatele vedetelor sunt sute de cameramani
de sunetiști, de luminiști, de regizori, de asistenți, oameni care, repet, sunt unii atât de buni și atât de bine plătiți încât să bat televiziunile pe ei. Nu vă imaginați, Viorel nu spune, eu i-am zis, zi, nu pot, bă, că sunt modest. Repet, un cameraman făcut la IATC, la Academia de Teatru și Film, se numește director de imagine, nu se mai numește cameraman. Un cameraman făcut aici se numește cameraman și dacă e bun se vor bate televiziunile pe el. De ce? Pentru că la Academia de Teatru și Film termină anual doar 2, 3, 4, iar ăia sunt aproape toți antamați în cinematografia mare, în filmul documentar și în filmul artistic, nu în televiziune. Nu o să vedeți în televiziune absolvenți de facultate. Televiziunile se vor bate peste 2 ani pe prima lui promoție de sunetiști, de luminiști, de cameramani, asistenți și așa mai departe. Vă spun, după 30 de ani de televiziune, cam știu ce vorbesc. Nu vorbește barbul după ureche. Unde am greșit? Ai spus foarte bine ce ai spus. Mai vreau să adaug eu ceva, un lucru pe care l-am descoperit de curând. Că nu suntem singura școală din România. Vreau să spun că nu există o asemenea școală nici în Ungaria, nici în Bulgaria, nici în Serbia, nici în Croația, nici în Ucraina. În jurul nostru nu există. Întreabă lumea, au început să vină SMS-uri și întreabă tinerii dacă este obligatorie diploma de bac sau se poate aduce și după sesiunea din toamnă, cum e cu altele de înscriere. Mai mult decât atât. Nu este obligatorie diploma de bac, se poate aduce nu numai după sesiunea din toamnă, se poate aduce pe durata celor 2 ani de școală. Foarte tare. Deci, aici recunosc că avem un mare noroc legislativ. Avem dreptul să înscriem deci la școală legal. și, da, și să școlarizăm la nivel post-liceal elevi care n-au absolvit examenul de bacalaureat, au absolvit liceul, toți anii de liceu în regulă, dar nu și-au luat bacul. Corect. Și atunci pot să vină, se înscriu, fac școala, dar trebuie să-și ia bacalaureatul până când termină școala. Adică în cei 2 ani. În cei 2 ani. Pentru că altfel noi nu putem să-i dăm diploma de absolvire. Deci, repet, toate informațiile legate de acest parteneriat, de fapt de această școală, că noi suntem unul dintre parteneri OTV-ul, nu suntem implicați direct, le obțineți la telefoanele mobil sau fix afișate pe ecran sau întrebări la SMS 1333 și veți primi răspuns, căci acolo a venit și asta cu diploma de bac. Ce ar trebui să mai știe copiii ăștia? Ar trebui să știe că este o școală care nu e deloc ușoară. De ce? Deci, copiii care vor să vină la noi la școală trebuie să știe că trebuie să... Da, se vede acolo. Trebuie să le placă lucrul ăsta. Să știe că lumea asta a filmului, a televiziunii nu e o lume cu zâne și crai călare pe calal. E o muncă grea. Dar grea, este o muncă atât de frumoasă și în plus are un specific care te face foarte special. Sunt foarte puțini cei care știu meseria ta. Ei trebuie să știe că nu va fi ușor, dar că va fi foarte frumos. Și în momentul în care vin, le place, îi interesează și învață, vor fi extrem de căutați. Și eu zic la fel. Vor fi extrem de căutați. Mai trebuie să știe că în momentul în care au terminat această școală, sunt la fel de buni de muncă și la OTV, și la ProTV, și la Prima TV, și în Anglia, și în Franța, și oriunde. Stai un pic, da? Stai un pic, asta mă surprinde. Pentru că se recunoaște. Școala noastră este o școală oficială, autorizată de Ministerul Educației. Deci există șansa ca diplomele voastre peste 2 ani vor fi la fel de bune în Franța, în Germania, în Anglia, cum sunt diplomele lor de acolo. Pentru că facem parte din Uniunea Europeană. Avem niște tratate cu ei, se recunosc niște diplome. Ceea ce e foarte important. Mai trebuie să știe un lucru, că partenerii noștri, o parte dintre ei, oferă anual, în cadrul vacanței de vară, celor mai buni studenți sau elevi. Uite, e o chestie pe care poate mă ajuți tu să mă lămuresc. Că rog, dacă pot. N-am știut niciodată cum le spune celor care fac o școală postliceală. Elevi sau studenți? Elevi. Ok. Deci, studentul implică obligatoriu studii în sistem universitar. Ok. Deci elevilor școlii noastre li se vor oferi și diverse... Elevi de școală postliceală, așa se numește. Și diverse bonusuri. Unul dintre partenerii noștri este o foarte puternică firmă din Israel, reprezentanța din România, o companie foarte cunoscută, dar este o companie foarte mare în domeniul iluminării, de scenă, de platou, de televiziune, de așa mai departe. Ei vor oferi în fiecare an
în vacanța de vară pentru 2-3 din elevii școlii cei mai buni, vor oferi 2-3 săptămâni, o lună la Tel Aviv, la sediul central al companiei practică de vară. Gratuit, drum, cazare, masă, practică. La fel se vor întâmpla în alte studiouri din țară și de afară. Deci merită să vină la școala asta. Pentru că chiar vor învăța o meserie. Acum te întreb, facem o paranteză, deschidem o paranteză în proiectul ăsta și ne ducem în Jalea, nu știu cum să-i spun, în Valea Plângerii, pe care o reprezintă sutele de mii de copii din țara asta care nu au loc de muncă pentru că au terminat facultatea sau liceul și nu au unde să se ducă. Cum vezi tu faptul că în România absolvă anual zeci de mii de copii, de tineri, liceul și se duc direct în șomaj? Păi, am să spun cum văd. Nu știu dacă o să-ți placă cum văd. Nu știu, sincer. Sincer, văd că, din punctul meu de vedere, este un ocean uriaș de absolvenți de liceu. De ce? Cine are nevoie de ei? Cine are nevoie de liceu, de exemplu? Hai să ne amintim. Acum 30-40 de ani, sigur o să-mi spună lumea, bine, te duci la 48. Da, dar existau niște valori. Acum 30 de ani, cine avea liceu era... Nu e obligatoriu să stai în școală 12 ani. Și atunci de ce îi chinuie pe copii și pe părinți și pe familii, termină liceul, să duc direct la șomaj? Direct la oficiu de șomaj. Asta ar trebui întrebați alții. Din punctul meu de vedere, mi se pare normal să se facă cele 8 clase, cele clasice pe care le știam, îi se face o cultură generală, un început de cultură generală pe care el, dacă vrea să-și îl dezvolte, se duce mai departe la liceu, la facultate. Dar nu știu de ce ar trebui să facă toți copiii liceu, după care, exact cum spuneai, îngroșăm rândurile de șomeri cu liceu, de șomeri cu facultate în fiecare an cu 100-200 de mii. Nu voi să repet celor de acasă care au venit mai târziu pe frecvența emisiunii mele. Vorbesc cu Viorel Costea, un prieten mai vechi de-al meu, despre singura școală care pregătește, începând din acest an școlar, din toamnă, pregătește în România, și am înțeles de la el abia acum că nu m-a surprins, am discutat de 10 ori pe tema asta și nu mi-a spus niciodată, nici în Ungaria, nici în jurul nostru, Bulgaria, nu sunt școli similare. Repet, pregătește personal calificat, personal tehnic de specialitate pentru sistemul de televiziuni din România și sistemul de cinematografie. Minunat. Meserii extrem de căutate odată ce se fac profesionist, adică se fac cu știință de carte. Majoritatea oamenilor din aceste meserii, vă spune Tudor Barbu, după 30 de ani de televiziune, sunt urechiști, ca să spun așa. N-au studii. Au furat unii de la alții meserie, cine a putut, cât a putut. Acum se pun bazele în învățământul românesc unei profesionalizări a cameramanului de televiziune, sunetistului de televiziune, a omului care se ocupă de lumină în televiziune, a regizorului, a fotoreporterului în televiziune și cinematografie. Ce înseamnă de fapt o programă școlară pentru primul an de curs? Adică vine copilul, vine la tine mâine să deschid înscrierile. Telefoanele sunt afișate pe ecran, SMS 1333, telefon mobil, telefoane fixe, orice informații puteți primi. OTV-ul, ca și Prima TV, suntem parteneri în această poveste. Ce înseamnă o programă școlară? Concret, ce înseamnă? Am să vorbesc la modul general, nu pe una din specialități. Înseamnă două lucruri. Înseamnă o programă școlară obligatorie pe care o prevede Ministerul Educației și Cercetării prin standardele ocupaționale și așa mai departe. Cam câte ore de curs pe zi? 4-5 ore de curs pe zi. 3 ore, 4 ore, depinde. Plus practică. Nu e fușereală. Nu. 4 ore, o medie de 4 ore zilnic. Bun. Pe lângă această programă curiculă școlară elaborată de Ministerul Educației, care este ușor învechită, este elaborată în 96-98 și ca să înțelegi, dacă vorbim despre meserii tehnice, despre sunet, da? Colegii din studio să înțeleagă foarte repede. Softurile de sunet cu care se lucrau în 98 sunt de foarte mult depășite. Astăzi se lucrează cu softuri pe care acea curiculă nu le prevede. Și atunci intervenim aici în
a doua jumătate a problemei. Deci prima jumătate este respectarea programului școlar obligatoriu prevăzut de Ministerul Educației. Pe lângă asta, profesorii noștri vor îmbunătăți, fiecare își va îmbunătăți cursul cu lucrurile care se fac astăzi, cu care se lucrează astăzi. Deci dacă astăzi în studioul vostru de sunet se lucrează cu un soft care se cheamă Pro Tools, să spunem, vor învăța acest soft, pentru că în momentul în care termină școala, vor ieși, vor intra în studio, se va uita și va ști în secunda 2 pe ce butoane să apese. Corect. La fel la editare de imagine. Se lucrează cu softuri de astăzi, nu din 95, 96, 98 și atunci profesorii eu știu că vor îmbunătăți. Care nu intră în targetul nostru ca posibil candidat la înscriere de mâine. Ilinca e prea mică. Eu te întreb altceva. Dacă tu ai fi tatăl unui copil unui tânăr de 18, 19, 20 de ani, care este absolvent de liceu. Da. Și vreau să faci două răspunsuri. Unul pentru tată de băiat și unul pentru tată de fată. De ce ți-ai luat de mână copilul? Sau de ce l-ai încurajat și l-ai susține să du-te, tată, la școala tehnică, la școala pozițială de artă teatrală și de artă cinematografică și de televiziune de la București, să te faci și cameraman sau sunetist? De ce? Bun. Adică, acum hai să o luăm din punctul de vedere al părintelui. Știi de ce te întreb, Viorele? Pentru că majoritatea copiilor ăstora nu vor fi susținuți de ei. Da, vor fi susținuți de în părinți. această școală, familia va face efortul. Da. Am înțeles întrebarea și trebuie să spun un lucru. Știi că de răspunsul ăsta depinde cât de mult convingem pe cei care sunt părinți. Da. Ca părinte, primul lucru la care m-aș uita este dacă copilul meu vrea lucrul ăla, îi place lucrul ăla, se îndreaptă spre acel obiect, job, specializare. Din momentul în care aș constata că îi place, dată fiind lumea asta în care se învârt specializările astea, evident că l-aș susține cu toate puterile mele, pentru că este o lume grea, e o lume în care nu se trăiește ușor, lumea filmului, a teatrului și a televiziunii. Groaznică. L-aș susține și pe el, dar mai ales pe ea. Corect. Cu foarte multă grijă, dar cu foarte multă hotărâre. Pentru că, la rândul meu, m-ai întrebat pe mine, ca părinte. Mie îmi place lumea asta și atunci, clar că mi-aș susține copilul. Foarte tare. Din când în când o să apară în fereastră acelea jos și site-ul școlii pozițiale de artă cinematografică și televiziune, pe care, începând de mâine, o deschide oficial prietenul meu, Viorel Costea, și pe care eu chiar o susțin din moment ce știu ce oameni sunt implicați în acest proiect. Înscrieri pe doar 120 de locuri în 6 specializări. Acesta e site-ul. Mă rog, dacă aveți probleme de vedere, nu o să-l citiți, că este foarte mic. Este www.spatc.ro. Este important și acest site, că acolo veți găsi toate informațiile despre școală, dar sunt importante și informațiile pe care vi le putem da dacă ne sunați la telefoanele afișate pe ecran, mobilul și telefoanele fixe clasice ale emisiunii, sau dacă ne întrebați orice, dacă vin întrebări, aștept ca, virgulă, colegii mei să mi le spună în cască, dacă vin întrebări la 1333, vă răspundem la orice problemă. De ce? Pentru că ne-am decis că așa oferim o șansă, în plus, unor tineri din România, absolvenți de liceu, care n-au făcut ușor liceu, că liceu nu se face chiar ușor. Păi trebuie un bănuț de haine, un bănuț de caiete, un bănuț de rechizite, un bănuț de mâncărică, un bănuț de transport, care adunate înseamnă multe milioane pe an, iar familiile s-au chinuit să-i țină pe copii, băieți sau fete, până între a 12-a să termine liceul, să ia bacul sau să chinuie să ia bacul. Și după aia întrebarea cea mai des întâlnită: unde sunt ăia, unde e biroul cu șomajul? Unde e biroul cu ajutorul de șomaj să mă duc să-mi fac formele? Poate te doare sufletul. Te doare sufletul într-o Românie penibilă ca asta în care trăim în 2012, să vezi cum cohorte de tineri se duc direct la șomaj de pe băncile școlii. E bun, pe drumul de la școală la șomaj se interpune, începând de mâine, o nouă școală postliceală, singura care pregătește cadre specializate în televiziune și cinematografie. Nu vedete! Nu! Oamenii care lucrează pentru vedetele de televiziune. Și îți spun că salariile, accental știu despre ce e vorba, nu sunt salarii proaste. În domeniul televiziunii
Sunt și salarii mai mici, salarii mai mari, dar sunt cameramani sau sunetiști sau tehnicieni de sunet, de lumină, care iau în televiziuni mai mari, o televiziune mai mică, dar sunt televiziuni mai mari unde salariul sare de 500, 600, 700 de euro pe lună, se ajunge până la 1000 de euro pe lună. Ceea ce în România, un salariu de 25, 35, 45 de milioane sunt salarii de profesor universitar sau de medic specialist. Exact. Da, ca să discutăm cu cărțile pe față. Este un lucru la care trebuia să bună întrebare, stai, că asta e foarte tare. Da. Din 3 surse diferite ne-a venit întrebare. Limită de vârstă, a spus? Nu există nicio limită de vârstă. Deci studii medii să aibă... Studii medii încheiate... Dar care studii superioare? Dar poate să adică unul a făcut medicina și și-a dat... Deci nu are niciun fel de problemă. Nu, serios vorbesc. Foarte serios. Deci cu diplomă de studii superioare, dacă omul vrea să o ia pe altă cale, să devină un mare tehnician de lumini de televiziune, poate să vină la școală. Absolut, o să-ți dau un exemplu. Alea sunt condițiile minimale cu studiile cu liceul. Este condiția minimală. Trebuie să ai absolvit liceul. Că ai 3 facultăți în plus, nu te oprește nimeni să vii și la noi. Am înțeles. Pentru că este... Repet, este unica soluție pentru a te școlariza în aceste domenii. Foarte tare. Deci, limită de vârstă nu există. Chiar am avut un domn, a venit la școală, la Matei Basarab, unde avem sediu. Domnul avea 50 și vreo 6 de ani. Și m-a întrebat, dar eu pot să vin la școală? Și recunosc că am fost puțin surprins. Și am zis, da, puteți, dar de ce vreți să veniți? Vreți să faceți meseria asta? Ce nu, mie îmi place foarte mult să filmez și vreau să învăț cum să editez, cum să... Și vrea să vină să facă 2 ani de școală ca să învețe meseria asta. Foarte tare. Dar vreau să spun ceva? Da. Eu am povestit unor prieteni de-ai mei, la mine în Sălăjean acolo, bă, zic, își deschide Viorel, și ce, frate, e și cu cameraman, dar e și cu fotoreporter, cu aparat? Zic, da, e și cu fotoreporter, de ce întrebi? Bă, știi cum e? De multe ori m-am dus și eu să mă lipesc pe la ăștia, pe la anunți, pe la astea, și m-a întrebat, bă, dar tu ai făcut ai vii să-mi filmezi fata, să-mi fotografie, ai vreo treabă cu școala, cu... Nu. Deci oamenii, atenție, să gândesc până și la lucruri la care nu mi-ar fi, cum să zic, nu mi-ar fi trecut prin minte, că faci o școală de asta și devii, cum se cheamă? Ai notorietate și credibilitate în lumea celor care filmează, fotografiază, editează materiale pentru evenimente. Da. Și trăiesc bine, să foarte știi. Bine. Trăiesc foarte bine. Foarte bine. Mai mult decât potrivită întrebarea. De ce? Pentru că la această specializare care se cheamă cameraman... O să întreb imediat. Da, e foarte interesant. Cameraman, fotoreporter, se face și știința de a lucra cu camerele de luat vederi, cu camere de filmare și așa mai departe, și folosirea camerelor fotografice. Adică aparatul de fotografiat. Întrebare foarte corectă, din câte știu eu, răspunsul e nu, că așa. Nu ne sfătuim de ieri, de azi, de mult timp, dar poate mi-a scăpat mie. Secție make-up artist aveți? Adică se ocupă cineva să învețe femeile să macheze artiști, să macheze oameni de televiziune? Nu. Hai să-ți spun, hai să-ți spun o mică istorioară. Când am construit această școală, am vrut să facem 8 specializări, nu 6. Care erau cele 2? Pe lângă cele 6 mai era acea de machior, de make-up artist, cum sunt, make-up artist, machiaj. da? Și una extrem de rară, operator, editor, cum vrei să-i spui, de efecte speciale. Wow! Lasă-o, Doamne, iartă-mă, ai grafică pe computer, animație, acolo e complicarea. E complicarea mare. Chiar e complicarea, știu despre. Dar efecte speciale pentru film de ficțiune sunt 2 în România care fac. Da, din care unul e american. Dar știi că este și foarte costisitor să faci școala. Știu. Secție, adică. Știu. Știi de ce nu sunt aceste 2 specializări? Pentru că în standardele... Deci răspuns, nu, am știut bine că, repet, cunosc școala de mult. Nu, make-up artist, nu. Dar am și o veste bună. În standardele ocupaționale din România, make-up artistul este considerat la nivel de școală profesională. Nu contează. Oamenii, să știi că eu cunosc foarte multe fete care își doresc să facă make-up artist. Mai puțin. Părerea mea este că nu poți să înveți meseria asta pe durata școlii profesionale. Nu la nivelul ăla. Trebuie ceva mult mai aplicat. Deci toate, dacă mai vin întrebări, dacă mai vin astfel de solicitări ca astea de la SMS și la telefon, le registrăm și le monitorizăm după. Iar cealaltă specializare, șoc maxim, nu există în România. Aia cu efectele speciale. Da.
Da, deci în România nu există. În nomenclatorul de meserii nu există. Bun. Și atunci, din această toamnă, o să ne apucăm să construim dosarele și să autorizăm până anul viitor meseriile de make-up artist de film, teatru și televiziune și cea de editor de efecte speciale, operator de efecte speciale, ca să le putem include la nivelul de școală postliceală, de pregătire postliceală, începând cu anul școlar 2013-2014. Da, mai spun o dată numerele afișate, atât numărul de mobil, cât și numerele fixe, cât și SMS-ul 1333 vă stau la dispoziție în această emisiune, tocmai pentru a crea oportunități celor care au învățat de 12 ani cu greu, că știm cum se trece printr-o școală generală și printr-un liceu și n-au, frate, niciun fel de rost în viață. Iată încă o șansă dată acestor mii și mii de tineri din România. Prima și deocamdată singura școală de televiziune și cinematografie care nu pregătește, tată, vedete. Nu, pregătește tehnicieni super profesioniști în domeniul sunet, lumină, imagine, montaj și așa mai departe. 6 secții. Foarte multă lume întreabă efectiv unde și cum se procedează cu înscrierea începând de mâine. Bun, e foarte simplu. În București, la București, strada Matei Basarab numărul 32, în incinta colegiului Matei Basarab. Asta este foarte central în București, care per zona Udriște, Poliția Rutieră Udriște, acolo este și Colegiul Național. Deci pe strada Matei Basarab, la Colegiul Matei Basarab. Exact. Strada Matei Basarab, Colegiul acolo Matei Basarab. De fapt, acolo este, exact, corect. Acolo este și școala noastră. Începând cu ora 10, timp de 25 de zile. Timp de 25 de zile, în fiecare zi de luni până vineri, de la 10 la ora 18, solicitanții trebuie să vină cu documentele de înscriere, care sunt cele clasice, și anume diploma de bacalaureat sau, în cazul în care nu există diploma de bacalaureat, adeverință de absolvire a celor 4 ani de liceu. Iartă-mă să ții minte să mai spui o dată. Cum așa? Tu faceți mișto de mine. Îmi spun colegii că a sunat cineva și ne roagă. Vorbește serios? Da, 60 de ani are pasiunea imaginii. Te-a auzit pe tine că la 58 de ani nu l-ai refuzat sau 57, pe ăla și întreabă dacă la 60 de ani și nu glumește. Are pasiunea imaginii și vrea să învețe imagine. Nici eu nu glumesc, că l-aștept pe domnul respectiv mâine la școală. Foarte tare. Asta e peste mintea mea. Deci mă așteptam la orice, dacă oameni de... Păi da, ăștia iau locul... Doamne iartă-mă. Doamne iartă-mă. Dar iau locul copiilor. Cu pasiune nu se pot spune. Dom'le, la 60 de ani, acum pe bune. Bine, duceți-vă și înscrieți-vă. Nu văd că Viorel nu pune niciun fel de... Mă, dar ăia tinerii, ăia de 18 ani, de 19 ani, care n-au o pâine, care vor să-și întemeieze o familie și n-au o meserie, ăia trebuie să ducă primii. Mă rog, și la 60 de ani cu pasiunea, dar cu pasiunea parcă aș zice eu mai subțire, așa. I-aș lăsa pe ăștia tineri să-și facă un viitor. Dar trebuie să știe că există și niște costuri. Poftim? Există și niște costuri. Da, există o taxă de înscriere. Și de școlarizare după aceea. La asta mă refer. Așa. Deci, actele pentru înscriere sunt cele clasice. Repet, diploma de bacalaureat sau în lipsa ei adeverința de absolvire a liceului, adeverința medicală tip pentru înscrierea la școală, copie după certificatul de naștere. Așa, și dacă e cazul, toate sunt pe site. Și dacă e cazul de căsătorie, 3 fotografii tip diplomă, o cerere de înscriere care se completează la școală acolo, chitanța de 80 de lei. Taxa de înscriere e 80 de lei. 800.000 de lei. 800.000 de lei. Am înțeles. Și un dosar plic. Astea cu aceste documente se face înscrierea începând de mâine. Să repetăm să nu avem vorbe. Matei Basarab este strada de lângă Udriște, în Buricul Târgului, la Piața Unirii, acolo. Exact. La Colegiul Matei Basarab. La Colegiul Matei Basarab. Deci una din intrările colegiului duce exact la clădirea unde funcționăm noi. Am înțeles. Următoarea întrebare, spun eu, firească. Cum crezi tu că va fi ponderea? Băieți mai mulți sau fete mai multe și de ce? Uite, întrebarea asta mi-am pus-o și eu, și mai ales în ultimele 3-4 săptămâni, când au început să sune telefoanele după ce s-a terminat bacalaureatul, au sunat
parcă, dar nu cu mult, parcă ceva mai mulți băieți. Dar au sunat și surprinzător de multe fete, de care țin minte una care era foarte hotărâtă că vine în ziua aia să se înscrie. Și mâine încep înscrierile. Domnișoară, un pic de răbdare. Înscrierile încep de la 1 august. Ne întreabă cineva din Ardeal dacă școala este acreditată, pentru că pentru ei școala este autorizată prin ordinul Ministerului Educației. Nicio instituție de învățământ nou înființată nu este acreditată la înființare. Nu acreditată, dacă dacă funcționează legal. Este autorizată prin ordinul Ministrului Învățământului. Acreditarea se face după primele 2 promoții. Am înțeles. Asta e legea în România. Deci care este diferența? Diferența este că în momentul în care terminați școala, spun asta pentru cei care au sunat, când terminați școala, examenul de absolvire îl veți da în cadrul unei instituții de învățământ acreditate, nu la noi în școală. În primele 2 promoții. În primele 2 promoții. Care este instituția în care se va da examenul? Probabil Universitatea Națională de Artă Teatrală și Cinematografică, probabil Universitatea Hiperion, probabil una dintre... În ce va consta examenul de absolvire? Așa, grosomodo, chiar dacă e peste 2 ani. Examenul de absolvire, pot să spun grosomodo că va consta în examen pe fiecare specializare și nu va fi simplu. Dar pot să mai spun un lucru. Cei care vor parcurge școala vor ști și nu vor avea emoții la examenul de absolvire. Pentru că în timpul școlii vor învăța tot ce au de învățat. Da, bună și întrebarea asta, nu știu să răspund eu. Întrebare, sunt absolvent de școală profesională, da. Mă pot înscrie sau doar cu liceu? Doar cu liceu. Din păcate, legea este foarte clară. Corect. Așa, de asta se și cheamă școala post-liceală. Absolut, de artă teatrală și cinematografie și de televiziune. Absolvirea liceului. Corect. Eu aș merge un pic către partea care denotă seriozitate și faptul că vă depărtați de bișnițărea pe care o fac unii în domeniul învățământului în România. Oamenii sau copiii sau familiile se pot întreba așa: dom'le, face 2 ani de școală și riscă să nu-mi ia examenul de absolvire. Cât de greu va fi? Unde ați ridicat ștacheta? Unde ați convenit să ridicați ștacheta la examenul de după 2 ani? Pot să spun un lucru. Da, adică șansele, dacă ești serios și înveți, șansele... Dacă ești serios și înveți, șansele sunt de 110%. Foarte tare. Asta e foarte important. Nu li se va cere nimic la examen din ceea ce nu au fost învățați pe parcursul celor 2 ani. Foarte tare. Spune-mi care e ponderea, poate n-am înțeles eu sau n-am fost eu atent, între, oricum e și o întrebare de la tineri, ponderea între, cum să zic, teorie și practică în programa voastră. Câte ore... Undeva la probabil 40% teorie, 60% practică, iar în a doua jumătate a celui de-al 2-lea an de școală ponderea crește foarte mult în favoarea practicii. Da. Bine, acum... Dom'le, și români ăștia, dom'le, te ia durerea de cap. Sunt tineri din Constanța care vă roagă să deschideți o filială a școlii și la Constanța, că le e greu să facă școala în București. Da, de acord. Păi, de acord. Școala se deschide oficial anul de învățământ 2012-2013. Este singura școală din România care pregătește cadre specializate pentru televiziune și cinematografie în partea tehnică, da? Dacă lucrurile vor merge, probabil, eu discutam acum 3 luni, 4 luni cu Viorel despre o rețea de astfel, de un sistem de învățământ la nivel național. După părerea mea, nu cred că într-un viitor foarte apropiat se va întâmpla și am să vă spun de ce. Pentru că ei țin foarte mult la calitate. E foarte ușor să te apuci să faci bișnițăreală cu 600 de secții și 60.000 de absolvenți. Întrebarea, cine absorbe 60.000 de absolvenți în domeniul sunet, lumină? Nimeni, tată. Nimeni. Și asta îmi spunea, pe bune, păi Tudore, ce mă apuc să fac? Bișniță sau să școlesc oameni? Nu poate să deschidă la Constanța, cel puțin în primii 10 ani, vă spun eu de acum înainte. Cel de la Constanța, dacă vrea, mâine se poate sau de mâine încolo, 21-25 de zile, la București să se înscrie. N-ai cum. E ca și cum ai vrea să faci facultate de medicină la Ciulnița. Eu știu că acolo e un copil foarte bun sau 10 foarte buni. Bă, dar dacă vrei să fii medic, trebuie să te duci la Babeș-Bolyai sau la București sau la unde vreți, la Cluj sau la Craiova, că sunt facultăți de medicină reputate. Nu poți să deschizi la Ciulnița facultate de medicină, n-ai cum, decât dacă te apuci de jmenozeală, de ciordeală. Dacă vrei să faci învățământ serios, asta e. Și atenție, nu sunt decât 20 de locuri pentru fiecare specialitate, adică nici nu vreau să mă gândesc. Da, din păcate, ai foarte mare dreptate. Nu vom deschide nicio filială în următorii și atenție, un subiect pe care nu l-am discutat niciodată. Da, dar știu ce vreți. Eu cel puțin 5 ani, cel puțin.
Există, în schimb, exact acum o săptămână am discutat acest subiect, există o posibilitate să deschidem o sucursală cu 1 sau 2 clase anul viitor sau în 2 ani la Chișinău. Foarte tare, frate. Pe bune? Da. Nu mi-ai spus de asta până Am fost acolo săptămâna trecută și foarte tare. Ești invitat în emisiunii mele când o deschideți pe aia de la Chișinău și am să spun de ce. OTV-ul e post credibil și post urmărit în Republica Moldova. Deci am început discuțiile principiale pentru a deschide o sucursală mică de o clasă sau 2, pentru început cel puțin, la Chișinău. Peste 1 an sau 2. Nici nu știu ce ar trebui să mai întreb, că nu știu. Un lucru pe care probabil... Eu mi-aș dori foarte tare, spun, fiica mea a terminat liceul anul ăsta. Adică eu sunt, după cum bine știi, fiica mea a terminat anul ăsta liceul și eu mă pun acum în pielea părinților de absolvenți de liceu care au, majoritatea părinților, o disperare uriașă și o durere incredibilă în suflet. Va termina copilul liceu. Încotro o ia. Sunt oameni care n-au bani să-și ducă copilul la facultate. Sunt oameni care au realizat că facultatea înseamnă un șomaj plătit mai scump. Exact. Asta înseamnă în România, din păcate. Și atunci eu m-am bucurat, de când știu de proiectul tău de luni de zile, m-am bucurat că vor fi părinți care vor spune, bă frate, îi dau fiică-mii sau lui fiu, îi dau o șansă în plus de a-și găsi rapid un rost în viață. O meserie rară și făcută cu acte în regulă. Exact. Poate că n-ar fi rău să abordăm și partea mai puțin plăcută a acestui proiect, și anume banii, cheltuielile. E bine ca oamenii să știe, din start, școala asta nu este gratuită. Corect. Dar nici nu e o școală scumpă. Dar nu este nicio școală scumpă dacă te gândești la ce îți oferă. Există niște costuri care nu sunt mici, pentru că elevii acestei școli vor avea asigurat pentru practică ultima tehnică cu care se lucrează în acest moment în televiziune, în case de filme, peste tot. Absolut corect. Accesul la această tehnică este foarte scump. Toată tehnica pe care ei o vor avea la dispoziție, imediat o să răspundem și la întrebarea asta, va fi pur și simplu găsită la fața locului, la practică. Elevul vine cu creionul și cu pixul și hârtia și atât. Întrebare, ce probe practice vor fi la admitere în cazul în care numărul de candidați va depăși numărul de locuri? Repetăm, 20 de locuri, 6 clase, 6 specializări, doar 20 de locuri pe an. Asta înseamnă 120 de locuri în total pe toată școala. Școala postliceală de artă cinematografică și televiziune din București. Probe practice. Adică odată cu interviul ăla. Aminteam de acel mic portofoliu. Am înțeles. Da? Ei, portofoliul ăla înseamnă așa: îmi aduci un filmuleț de 1 minut, de 2 minute, fie mi-l aduci pe DVD. Stai că am greșit, iertate. Nu vrei tu să le explici asta când oamenii te vor căuta la școală începând de mâine? Dar cum să nu? Asta să nu pierdem timpul. Da, cine este interesat, primește și la telefoanele afișate pe ecran, dar primește și la sediul școlii, aici în București, lângă Udriște, Colegiul Matei Basarab, pe strada Matei Basarab. Orice informație o primiți acolo. Vă spun, Viorel zicea, Tudore, eu cred că până la sfârșitul înscrierilor, adică pe 25 august, se vor completa locurile. Eu îi spuneam, Viorele, uite-te la mine, sunt bătrân în meseria de televiziune. Faptul că oamenii află despre o astfel de oportunitate va face ca în primele 48 de ore, primele 72 de ore să se termine înscrierile. El nu mă crede. Eu știu ce spun. De ce? Pentru că sunt foarte multe familii care știu că orice șansă în plus pentru copilul lor trebuie utilizată la maxim. Nu mai trăim într-o Românie romantică în care stăm așa și ne gândim, bă, dar ce aș vrea să mă fac? Poate medic, poate avocat. Nu, prietene. În momentul ăsta este pe viață și pe moarte. Cine apucă un loc într-un sistem acreditat, într-un sistem legal, autorizat, că tot folosesc cuvântul acreditare, va fi acreditat peste 2 ani, într-un sistem legal, autorizat, de școlarizare cu profesioniști, frate, ăla e un om care are 80% șanse mai mult decât ăla care n-are o astfel de patalama și o astfel de pregătire, că nu patalama o contează, contează pregătirea. Vă spun ceva. În televiziune aici, în OTV, când vine cineva să se angajeze, ultimul lucru la care ne uităm noi, conducerea televiziunii, bă, dar ultimul este hârtia. Îi întrebăm, bă, ce hârtie e ea? Am terminat facultatea de bărși cu motor. Ok, ia treci și am venit să mă angajez sunetist.
da? La inginerul meu de sunet. Zic, ok, prietene, du-te la inginerul de sunet și el o să-mi spună peste 6 ore cam cine ești tu și ce ai absolvit. Înțelegeți cum stau lucrurile? Hârtia este ultimul vorbitor. Primul vorbitor este mixerul. Aici... Sunt lavalierele, sunt instalațiile de captat sunet ambiental, astea. Nu hârtia cu care vine la... De-aia spun că ce face nu este hârtii. Ce face Viorel și ce va face școala asta nu este vorba de hârtii. Este vorba de calificare. Da, iartă-mă. Am ceva de completat și ceva foarte important, spun eu. Așa cum sunt convins că știi și știu destul de mulți, sunt zvonuri tot mai apăsate în ultimii 2 ani că așa într-un an, 2-3, Ministerul Muncii va produce o surpriză. Și anume va pregăti o hotărâre prin care oamenii vor fi obligați să aibă calificarea pe postul pe care lucrează. Te întreb ce se întâmplă atunci. Mi-e și frică să mă gândesc, știu despre ce vorbești. O să reluăm tema asta despre obligarea angajatului pe un post să aibă și studii pe postul ăla. Vom vorbi într-o altă emisiune. S-a terminat spațiul alocat în prima parte a emisiunii acestui proiect. O să ne revedem. O să-l mai invit pe Viorel la mine în emisiune. Noi rămânem împreună pentru că în partea a doua vom discuta despre ceea ce fierbe, cum ne fierbe ăștia oala, știți cum se spune la țară, despre referendum și milioanele de români care au fost sau milioanele de români care n-au fost la urne în Marea Duminică de 29 iulie. Revenim imediat.